E clar că e un moment foarte important. Prima expoziție personală înseamnă că pot să mă văd singură din afară, cumva, să văd ce se întâmplă în momentul în care exist doar eu într-un spațiu și e un moment foarte interesant. Ideea este că oamenii trebuie să privească mult mai relaxat lucrurile și cumva să se lase și purtați în mod creativ de lucrurile care se întâmplă, indiferent de mediu sau de societate. Întotdeauna se vor găsi niște portițe spre a face ceva creativ, adică nu mi se mai pare atât de ok să consider că mergând totul prost trebuie să te plafonezi. Și de fapt despre asta e vorba, poți transforma absolut orice procedeu în ceva interesant, în primul rând care să te distreze pe tine, asta e foarte clar, și apoi poate ceva valabil din punct de vedere artistic. Un proiect in situ, un proiect experimental. Majoritatea lucrărilor cumva au fost gândite și în funcție de spațiu și un proiect în desfășurare, nu e neapărat un proiect final. Iar titlul expoziției i-a ales, e un titlu foarte incitant și catchy, Sorrow, Heartache, Recovery and Shit. Și, mă rog, eu i-am scris un text despre ce mi s-a părut mie interesant legat de asta, despre faptul că astăzi, din ce în ce mai mult, avem tendința de a ne face cumva o insignă din toate durerile, suferințele, rănile noastre, ni le etalăm, ca și cum ar fi singurele materiale cumva din care am putea extrage proiecte artistice. Ea le numește super materiale de făcut artă. Am încercat să observ puțin ce se întâmplă cu o tipologie de oameni în Black Mouth of the Underpaid acolo. Și mă gândeam că de fapt se ajunge la un fel de arhetip pentru omul care se obișnuiește cu un fel de mediu și că el devine din ce în ce mai vizibil. Apoi Adrian Copilul Minune, care e un personaj foarte important pentru proiectul ăsta, pentru că m-am gândit ce înseamnă de fapt ideea de om care trăiește în profundă concordanță cu preferințele lui și el îmi place foarte mult. Adrian Copilul Minune este un interpret de manele, un stil foarte popular aici în România, o muzică la granița dintre un produs profund balcanic și muzică țigănească. Acolo se vede un fel de talent foarte brut și foarte interesant, un talent destul de sălbatic. Eu așa am observat întotdeauna tipul ăsta de muzică. Nu pot să spun că se află printre preferințele mele muzicale, însă le pot observa din alt unghi. Un simbol al statutului în comunitatea romă și un simbol al reușitei. E un proiect foarte personal. Eu îl văd ca pe un proiect foarte personal care o caracterizează pe ea, în primul rând. Easy.